Luna februarie se anunță a fi plină de evenimente dedicate iubirii și venirii primăverii. Muzeul Județean împreună cu Teatrul George Ciprian și Centrul de Cultură au pregătit mai multe activități care vor debuta pe 23 februarie, chiar înainte de Dragobete, sărbătoarea iubirii la români. Teatrul George Ciprian va avea loc un spectacol folk. Nu vreau să trec așa repede peste acest eveniment. De ce? Pentru că intrarea va fi gratuită și prin intermediul dumneavoastră anunț buzoienii că își pot ridica invitațiile de la sediul teatrului, iar dacă vor fi mai mulți doritori decât să vadă acest spectacol, decât locurile din sală, le-am pregătit, dacă vreți, o surpriză. Vor fi videoproiectoare afară, în curtea exterioară a teatrului. Și anul acesta, sărbătoarea Dragobetelui aduce o serie de surprize pentru îndrăgostiți. Cei care s-au căsătorit pe 24 februarie sunt așteptați la Teatrul George Ciprian cu certificatul de căsătorie și vor primi gratuit invitații la spectacolul Magnolii și Cianură din 24 februarie. La finalul piesei de teatru vor fi oferite certificate temporare de căsătorie și premii surpriză. Totodată, pe 23 februarie va fi inaugurat și târgul de mărțișor, iar standurile vor fi puse la dispoziția comercianților gratuit. Interesați să închirieze de acum căsuțile, să zic, tradiționale, pot să vină începând cu data chiar de astăzi până pe 17 februarie să facă acest lucru. Menționez că nu se va percepe niciun fel de taxă, pentru că vrem să dăm posibilitatea celor care se ocupă cu aceste lucruri, mă refer la meșterii populari, la cei care au înclinații, dacă vreți, pentru frumos și pentru aceste obiecte care prevestesc primăvara, să aibă posibilitatea să-și vândă aceste produse. Artiștii Centrului Județean de Cultură și Artă Buzău vor susține spectacole la Muzeul Județean Buzău atât în perioada 24-26 februarie, cât și pe 4 și 5 martie.